Astăzi vă iau cu mine în sala de operație pentru că avem un caz special. Un medic, un coleg, este doamna doctor anestezist, care în urmă cu 6 luni de zile a început să lucreze cu mine și cred că s-a îndrăgostit de munca mea și a vrut să îi fac nasul și funcțional și estetic. Pentru chirurgii este o deosebită, onoare sau plăcere când un coleg care vede acolo ce nu văd pacienții. Ei, de fapt, sunt la noi în bucătărie și văd tot. Adică au acces la niște informații care nimeni nu le are din alți pacienți și cu toate astea au încredere să vină să se opereze la noi. Asta înseamnă că suntem pe drumul cel mai bun și o să continuăm să avem grijă de toți pacienții.